de Genèse 1, les versets 11 et 13. On va voir un autre point très, très important. Haideți să revenim din nou la versetele 11 la 13 din Geneza. Apoi Dumnezeu a zis să dea pământul verdeață, iarbă cu sămânță, pomi roditori, care să facă rod după soiul lor și care să aibă noi sămânța lor pe pământ. Și așa a fost. Pământul a dat verdeață, iarbă cu sămânță după soiul ei și pomi care fac rod și care și-au sămânța în ei după soiul lor. Dumnezeu a văzut că lucrul acesta era bun. Astfel a fost o seară și apoi a fost o dimineață. Aceasta a fost ziua a treia. Là, le texte biblique insiste énormément sur la création des cellules vivantes. În aceste versete vedem clar o insistență a textului asupra creării celulelor vii. Alors, on sait que toutes les cellules vivantes sont construites suivant le même schéma. Știm că toate celulele vii sunt construite după aceeași schemă. Le schéma est l'ADN. Și această schemă este ADN-ul. On a tous entendu parler de cette double hélice extraordinaire qui permet à tout être vivant d'exister. Și cu toții am auzit despre ADN, această celulă în elice, da? Care practic există în fiecare ființă vie. Alors, ADN, hein, c'est l'acrostiche de acide désoxyribonucléique. Și știm cu toții că ADN este acronimul următorului text, acid désoxyribonucléique. Avec des composants de base. Cu constituenții de bază. La tyrosine. Tirosina. Adénine. Adenina. La cytosine. Cytosina. Et la guanine. Și guanină. Il y a aussi des phosphates. Regăsim de asemenea fosfat. Et en particulier la désoxyribose. Și în special dezoxiriboză. Avec évidemment des liaisons hydrogènes. Evident însoțite de legături de hidrogen. Alors, ce qui est important, c'est que les phosphates et la désoxyribose forment le squelette de l'ADN. Ceea ce este important este că fosfatul și dezoxiriboză formează scheletul de tip zahăr-fosfat. Alors, la désoxyribose n'est autre qu'un sucre. Deci, dezoxiriboza nu este altceva decât zahăr. Voilà. On sait qu'un tel composé peut apparaître aujourd'hui. On sait qu'un tel composé peut apparaître dans des conditions de naissance d'une étoile dans une nébuleuse. Cela peut être reproduit en laboratoire. Și știm, da, că această dezoxiriboză, da, este un compost, da, care poate apărea în condițiile nașterii unei stele într-o nebuloasă. Asta e demonstrată științific și fenomenul a fost și reprodus în laborator. En particulier lorsqu'il se forme des agrégats solides tels que les roches. Și aceasta se produce atunci, în mod special, când formăm practic agregate de tip rocă, stângă. Par contre, ce que les expériences ont montré, c'est que l'élément, cet élément, là, ce désoxyribose, n'est pas stable dans la roche, et une fois la roche formée, eh bien, il se dissout, il disparaît. Il ne l'a que pendant la formation. Și ceea ce experiențele au arătat este că elementul nu este stabil în rocă, ci odată cu roca formată, odată procesul de formare încheiat, el se dizolvă. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il fallait impérativement que le vivant paraisse concomitamment à la formation des éléments solides. Tu peux continuer aussi un roman. La petite fenêtre, non, la fenêtre jaune là. Clique encore une fois. Ah, d'accord. Voilà. Deci, trebuia în mod imperativ dacă organismele vii să apară concomitent formării elementelor solide în a treia zi. C'est extrêmement important. Ça veut dire que ce que l'on a dit au début, qui semble que le troisième jour, on a mis deux choses qui ne vont pas ensemble. Și este foarte important. Ceea ce la început dă impresia că regăsim două lucruri care nu prea au legătură unul cu celălalt. Eh bien, en réalité, ça ne pouvait pas être autrement. În realitate, constatăm că nu putea să fie altfel. C'est-à-dire que
la création de tous les éléments solides, et donc des roches, de tous les agrégats, ne pouvait se faire que concomitamment à la création du vivant. Asta înseamnă că elementele solide nu puteau să fie create în mod separat și nu puteau fi create decât în concomitență cu elementele vii. Parce que c'était le seul moyen d'avoir de la désoxyribose en quantité suffisante pour que puisse se générer, se créer tous les végétaux. Pentru că a fost singura modalitate de a crea dezoxiriboză, în așa fel încât să poată fi create toate vegetalele. Avec l'effet de résonance de l'eau qui vient apporter toutes les formes géométriques que nous retrouvons dans la nature. Cu efectul rezonanței apei care vine să aducă toate formele geometrice care noi le regăsim în natură. Et ça montre bien qu'il n'est pas possible, comme certains le pensent, que Dieu ait créé au départ, à l'origine, un élément qui ensuite s'enchaîne tout seul. Și înțelegem foarte bine că așa cum unii cred că Dumnezeu a creat mai întâi un element și care ulterior el se înlănțuiește și se dezvoltă singur, nu. Dumnezeu a creat aceste două elemente care au fost concomitente în același timp. Il faut que le logos, il faut que l'action de Dieu soit présente en permanence à chaque instant de tout l'ordre créationnel. Și asta înseamnă și ceea ce dă valoare este că e nevoie de puterea cuvântului, e nevoie de puterea cuvântului pentru a da legătură tuturor elementelor create. Voilà. Dieu a toujours suivi au moindre détail toute chose. Deci, înțelegem că Dumnezeu a urmărit în cele mai mici detalii toată creația.